Bună, bine ați venit pe canalul meu de YouTube Pretty Tech. Astăzi o să vă prezint un super monitor pe care l-am folosit mai mult pe post de televizor. Este vorba despre BenQ EW3280U. Monitoarele de 32 de inch, ce oferă rezoluții 4K și multe alte funcții suplimentare, sunt deja un standard când e vorba de monitoare premium. Iar cei de la BenQ sunt recunoscuți pentru faptul că oferă o gamă largă de monitoare, atât entry-level, cât și monitoare premium, dar și monitoare pentru gamerii înrăiți. EW3280U de la BenQ are foarte multe de oferit. Pe lângă rezoluția 4K și o diagonală de 32 de inch, oferă și un panou IPS ce reproduce fidel culorile. În plus, are și certificare VESA, Display HDR 400 și Adaptive Sync, împreună cu alte funcții și opțiuni interesante despre care o să vorbim în continuare. Primele impresii pe care acest monitor ți le lasă la capitolul design sunt unele mixte. Din cauza faptului că este alcătuit din 3 bezeluri foarte subțiri și o bază proeminentă în partea de jos. Dar această bază este acolo cu un motiv. Partea de jos găzduiește o bară de sunet integrată, senzor de lumină și ambient, dar și senzorul infrared pentru telecomandă. Da, EW3280U vine cu telecomandă. Recunosc că mi se pare foarte folositoare. Având în vedere că monitorul face parte din gama de entertainment creată de BenQ, eu l-am folosit mai mult pe post de televizor, mai ales că vine cu această telecomandă perfectă pentru ajustat volumul constant și schimbarea modurilor de culoare. Pe lângă soundbarul integrat, EW3280U vine și cu un speaker cu o frecvență redusă, cu scopul de a îmbunătăți calitatea basului. Este parte din setup-ul audio creat de Trevolo, ce oferă o experiență audio mult mai bună decât competiția. Monitorul are un panou IPS de 32 de inch, Advanced Hyper View Angle, cu o rată de refresh de 60 de Hz și suportă 10-bit color. Are și backlight Quantum Dot LED, ce este folosit pentru a îmbunătăți gama de culoare. O altă caracteristică relevantă este AMD FreeSync, ce oferă monitorului un pic de credibilitate din punct de vedere al gamingului. Dar rezoluția 4K va crea o sarcină destul de mare pentru orice placă video. Iar refresh rate-ul de 60 de Hz nu este unul care să facă din EW3280U un competitor pe piața monitoarelor de gaming. Monitorul este gândit să fie eficient pentru orice, de la productivitate, la divertisment și entertainment, dar și pentru a crea conținut. Eu l-am folosit împreună cu un Chromecast mai mult pentru vizionarea de filme. O altă caracteristică interesantă a lui EW3280U de la BenQ este conectivitatea USB-C, cu modul Alt Display Port, ce îți permite conectarea unui laptop pentru un singur cablu pentru afișaj, încărcare și conectarea perifericelor, inclusiv tastatură, mouse și spațiu de stocare. Există mai multe moduri de a controla monitorul. Poți naviga prin meniuri folosind un joystick în miniatură de pe spatele monitorului, montat lângă colțul din dreapta jos, dar mult mai ușor mi se pare să folosești telecomanda inclusă, ce îți permite să accesezi meniul, să schimbi între modurile HDRI sau modurile audio, dacă vrei doar să controlezi volumul. Pentru volum există și o rotiță pe partea de jos al monitorului în partea stângă. În cea mai mare parte, EW3280U este un monitor foarte bun, cel puțin pentru uz general. Este un monitor mare, îndrăzneț, oferă o mulțime de spațiu de lucru datorită rezoluției 4K, împreună cu o precizie și o densitate rezonabilă a pixelilor. Conectivitatea USB-C este un feature foarte binevenit. Audio-ul integrat premium este de asemenea și el mult superior altor monitoare. Mai puțin de succes este funcția HDRI. Nu este comparabilă cu un HDR adevărat, dar datorită certificării VESA Display HDR 400, EW3280U oferă suport pentru conținut HDR, ce este cu siguranță mai bine decât nimic. Dar aceste mici puncte în minus zic eu că nu sunt suficient ca să treceți cu vederea faptul că BenQ EW3280U este un monitor premium care își merită banii.